Bună ziua din nou în această zi frumoasă de joi. Bine ați venit la un nou episod al studiului nostru de carte, Puterea Conștiinței, scrisă de Neville Goddard. Cum am spus, Alina nu este alături de mine astăzi, însă sunt foarte bucuroasă să o am alături de mine pe Iulia. Bună! Bună! Și să nu fac acest studiu singură. Este un studiu de carte foarte profund, care are la bază puterea de manifestare pe care fiecare dintre noi o avem și ne învață Neville o metodă prin care noi ne putem aprofunda această putere, putem să intrăm în ea, ca să zic așa, să ne o asumăm și să o folosim pentru a manifesta viețile pe care ni le dorim. Și în această seară, la ora 21, vom avea cu Iunona o meditație pentru manifestare. Deci este o energie prielnică, acum, 2 zile după luna nouă, prielnică pentru manifestare, manifestarea a ceva nou în viețile noastre. Astfel că, haideți să vedem în continuare ce ne spune Neville. Noi încă suntem la capitolul 1 al acestei cărți, capitolul 1 care se numește Eu sunt. Și suntem probabil la ultima zi dedicată acestui capitol. O să-mi pun ochelarii. Și până acum am vorbit despre puterea lui Eu sunt. Eu sunt fiind, după spusele lui Neville, conștiința în sine. Eu sunt reprezintă la nivel individual conștiința divină în sine, pe Dumnezeu în sine, ca să-i spunem pe nume. Și ne-a mai spus că este foarte important felul în care noi ne vedem, ne percepem pe noi. Dacă noi percepem că suntem, cum spune Neville, nesănătoși și spunem asta, declarăm asta, eu sunt nesănătos, clar, manifestarea vieții noastre și a trupului fizic sau mental sau emoțional se va alinia cu acea declarație. Va atrage realitatea asta. Exact. Deci puterea cuvântului și puterea credinței fiecăruia și percepției fiecăruia în legătură cu noi înșine este extrem de importantă. Și spune, iată de ce ni se spune, cel slab să zică eu sunt tare, deci să schimbăm, deci noi avem puterea de a schimba realitatea noastră și prin ceea ce declarăm și prin ceea ce credem în legătură cu noi înșine. Și Neville folosește aceste citate din Biblie foarte des în carte, iar cel slab să zică eu sunt tare este de fapt din Biblie, un citat din Biblie. Hai să mergem mai departe, Iulia. Vrei să citesc eu sau ai tu cartea în față sau eu pot să citesc? Am cartea dacă... Ai cartea? Ok. Da, să-mi spui care e ultimul Am paragraf. rămas la totul depinde de atitudinea omului, acolo, la paragraful acela. Hai să citesc eu ca să... Da, până când mă aliniez și eu cu tine. Sigur. Spune Neville în continuare, suntem la a doua pagină din primul capitol al acestei cărți. Primul capitol se numește Eu sunt și suntem la a doua pagină care începe cu paragraful totul depinde de atitudinea omului în ceea ce îl privește. Ceea ce nu va afirma ca fiind adevărat despre sine, nu se poate manifesta în lumea lui. Anume, conceptul tău despre tine, cum ar fi eu sunt puternic sau eu sunt în siguranță sau eu sunt iubit, determină lumea în care trăiești. Cu alte cuvinte, când spui eu sunt un bărbat, eu sunt un tată, eu sunt un american, nu definește de fapt eu sunt diferite, ci definește concepte sau aranjamente diferite
ale unicei substanțe cauză, unicul eu sunt. Chiar și în fenomenele naturii, dacă pomul ar fi articulat, ar spune, eu sunt un pom, eu sunt un măr, un pom fructifer. Ok, hai să ne oprim aici. Ce-mi sare mie în ochi este atitudinea, în primul rând, că e importantă. Nu? Zi-mi tu, Iulia, ce ai vrut să spui, te rog? Da, atitudinea și contează mult ce pui după eu sunt, dar nu modifică, asta am înțeles eu. Că atragi într-un fel, da, rolul, eu sunt puternic, atragi împuternicirea sau eu sunt sănătos, atragi sănătatea pentru tine, dar la bază, lumina respectivă nu se modifică. Eu asta percep că vrea să ne transmită. Zice, sunt doar aranjamente diferite ale unicei substanțe cauză. Asta înseamnă că dacă tu nu ești sănătos, poți oricând să devii sănătos. Pentru că doar îți rearanjezi această substanță cauză. Și că e la îndemâna noastră, într-un fel. Ne spune că este la îndemâna noastră. Eu așa înțeleg din ce a scris. Da, și eu înțeleg același lucru. Cu alte cuvinte, indiferent ce percepem noi și ce ne spunem aici, esența noastră rămâne aceeași. Esența noastră, cum ne-a spus la începutul capitolului, este conștiința sau este lumina sau este Dumnezeu. Că eu sunt, este de fapt conștiința. Conștiința. Conștiința divină, conștiința pură a tot ceea ce este. Și atunci, noi ca oameni, fie că ne identificăm la nivel de minte cu eu sunt bărbat, eu sunt... Un rol sau, da. Cu un rol sau altul. Sau un tipar sau un... Exact. Un aspect al nostru. Nu schimbă decât calitatea vieții umane, dar esența întotdeauna va rămâne aceeași. Nu? Dar noi ca oameni care ne dorim de multe ori o viață mai bună, o viață mai prosperă, o viață cu mai multă sănătate, pentru noi este important ceea ce credem și declarăm în legătură cu noi. Însă, e bine să știm că de la nivel de suflet în sus, esența este mult mai pură și mai prezentă decât percepem noi cu mintea umană sau cu ego, prin prisma ego-ului uman. Și că noi putem oricând să aderăm prin intenție și prin atitudine, cum spune el, la această esență pură. Că nu ne oprește nimic, că de fapt puritatea, esența umană, esența, lumina, conștiința pură, curge prin noi, este ceea ce ne dă viață, ceea ce ne definește în totalitate, ca să zic așa, doar suprafața fiind diferită, în funcție de ce percepem noi. Și spune că chiar și pomul, dacă ar fi articulat, dacă ar putea să vorbească, el ar spune, s-ar identifica cu asta. Eu sunt un pom, un măr, un pom fructifer. Deci și pomul s-ar identifica cu esența sa, chiar dacă la suprafață, noi putem spune cu totul altceva, dar suntem chemați să ne identificăm esența adevărată. Cred că asta, de fapt, tot capitolul e despre asta. Adică prin aspectul ăsta uman, indiferent cum îl vedem noi, da? Că sunt mai multe aspecte, noi să rămânem totuși conectați la esența asta divină, astfel încât să ne dea o altă perspectivă. Sau... Da. Să ne aducem tot timpul acasă, să ne aducem aminte că există un acasă pur, curat, mult mai curat și mai pur decât orice ne poate spune mintea, și că în această esență, în acest acasă, noi tot timpul suntem perfect bine. Suntem și în sănătate, suntem și în abundență de toate felurile. Și că dacă nu suntem acolo și avem, eu știu, și identificăm că avem o problemă sau alta, fie că e de sănătate, fie că e de orice altceva,
să ne uităm dacă nu cumva percepția noastră umană, mentală, în legătură cu noi înșine, creează, de fapt, Mhm. acea problemă. Că, de fapt, Mhm. dacă venim acasă totul e bine. Pace. Da, da. Și că, de fapt, noi creăm prin ceea ce declarăm, practic, când spunem eu sunt un bărbat, eu sunt un tată, eu sunt un american, sunt doar fațete ale personalității umane, dar de fapt nu definește eu sunturile diferite. De fapt, eu sunt este aceeași substanță cauză. Rămâne aceeași indiferent ce spunem noi. Dar, chiar dacă rămâne aceeași, asta e foarte important și am mai spus-o și o repetăm, ca să se împământeze într-un fel în conștientul nostru, chiar dacă noi, în esență, suntem lumină pură, suntem Dumnezeu, cum ne spune El, asta nu înseamnă că nu are o mare putere și mintea umană. Adică, totuși, mintea umană ne determină și personalitatea umană pe care ne-am format-o în viețile astea ne determină realitatea din jur. Mhm. Și pe ea suntem, de fapt, invitați să o transcendem. Propria noastră minte, propria noastră percepție de sine. Și aici e important că majoritatea oamenilor avem tendința de a ne uita în afara noastră. Și a găsit o felul de cauze. Nu mă simt bine pentru că cutărica a făcut nu știu ce, sau nu mă simt bine pentru că plouă afară, sau găsim motive. Asta de ce? Pentru că am uitat că, de fapt, substanța cauză eu sunt este existentă în mine și că totul e bine când mă aliniez cu ea și dau voie unei percepții exterioare să-mi definească mie momentul acum. Ok, foarte bine punctat. Și mi-am pierdut toată puterea în momentul ăla. O dai în exterior, cum spuneai tu. Exact. O dau în exterior și nu fac decât să fiu într-un fel ca o frunză în vânt, practic. Din stânga în dreapta, cutărică face ceva, pe mine mă afectează, aia se întâmplă, pe mine mă afectează și unde-i puterea mea? Unde-i puterea mea de creator? Cum ne spune el, dacă eu sunt cel ce sunt, eu sunt Dumnezeu, Dumnezeu este un creator. Divinul este creator, nu? Asta este totuși un atribut primar, primordial. Și atunci ce fac? Dar, cum spuneam data trecută, de fapt, prin a ne lăsa purtați de vânt ca o frunză, noi tot creăm, pentru că esența rămâne aceeași de creat. Exact. Numai că, din păcate, creăm lucruri din dezîmputernicire și le creăm efectiv că putem să creăm ceva activ sau putem să creăm ceva prin pasivitate. Și stai deoparte, ca să zici așa, te simți neputernic, neputernicit, te lași purtat de emoții dintr-o parte în alta, ca o frunză în vânt, fără să-ți dai seama, tu de fapt creezi realitatea ta pe baza acestei atitudini de pasivitate, de dezîmputernicire. Și nu mai crezi, poți să stai acolo până când începi să devii conștient de puterea ta interioară. Că altfel poți să stai în zona asta de victimă, te uiți în afară, cum ai spus tu. Exact, exact. Ce ne spune el, cum a spus și Iunona, ea a participat la primul episod și acum îmi vine, ăsta e al treilea, și acum îmi vine în minte ce a spus ea, că de fapt toată cartea este, și așa este, tot ce urmează sunt diverse metode de a ne spune de fapt ce ne spune în primul capitol. Da. De toată cartea e cuprinsă în primul capitol. E văzută din toate perspectivele, astfel încât să aprofundezi esența Dar pe care nu poți să o iei din prima, ca aspect uman, nu poți să o iei din prima să o integrezi și atunci e un proces de integrare a și pe esenței. partea asta, și pe partea aia ne explică, și pe partea aia, și pe partea, uite și metoda asta și asta, dar toate duc la aceeași esență. Eu sunt.
Unde este puterea, unde este efectiv, tot ce avem nevoie este în noi, exprimată prin eu sunt. Și uite, până acum, în primul capitol, ne vorbește foarte clar despre puterea cuvântului, puterea afirmațiilor. Și pe ce se bazează cuvintele noastre? Se bazează pe gânduri. Cuvântul este, a exprima un cuvânt, din punctul meu de vedere, este o acțiune, nu? A vorbi, acționez, fac ceva, am vorbit. Da, Pot să acționez și cu mâinile să fac un lucru, chiar să lucrez. manual. Dar cuvântul este și el o acțiune. Și toate acțiunile, spune și în psihologie, da, sunt bazate pe emoție. La fiecare emoție avem un grup de gânduri care o exprimă, pe baza cărora noi acționăm. Deci ce important este să le luăm invers, să vedem rezultatele acțiunilor noastre. Și să vedem de la ce au pornit. Exact. Da? Adică care este, de fapt, cauza, de unde, cum ai zis, emoție, că se întrepătrund. Emoție duce către gând, gândul duce către cuvânt sau acțiune. Depinde ce... Că cuvântul era tot acțiune din faptul că vorbești. Exact. Și atunci dacă luăm invers, că omul este atât de axat în exterior încât el se uită tot timpul la rezultate. Și dacă acceptăm, zic eu, la nivel emoțional, la nivel mental, că rezultatele pe care eu le văd în viața mea, tot ceea ce experimentez, tot ceea ce simt, sunt propriile mele, sunt efectiv, ca să spun așa, efectele propriei mele deraieri de la sursă, da? Deci, efectiv, am deraiat. Și mi-asum această mare responsabilitate. Îmi readuc puterea acasă. Ok, eu am făcut asta, eu am permis asta, eu am emanat asta. Pe baza ceea ce eu eman, vine către mine. Dacă mi-asum această responsabilitate, este un mare, mare pas, pentru că mi-asum puterea. Eu așa văd lucrurile. Și odată ce mi-am asumat puterea, cum pot să schimb niște lucruri? Pot să-mi schimb, de exemplu, atitudinea, cum spune el, nu? Că zice, totul depinde de atitudinea omului în ceea ce îl privește. Totul depinde de atitudinea omului în ceea ce îl privește pe el. Deci ceea ce nu vom afirma noi ca fiind adevărat despre noi, nu se poate manifesta în lumea noastră. Dar vezi, afirmația, acum noi ne gândim că trebuie să fie numai verbală, dar nu e adevărat. Deci la nivel de subconștient, de credințe. Și de acolo rulează fără să-ți dai seama. Exact. Doar că vezi rezultatul. Și fiind un rezultat, încep, cum ai spus tu, să o iei așa pas cu pas, să vezi de unde a plecat, care e Exact. credința. Care e credința? Care este exact programul acela pe care s-a bazat rezultatul obținut de mine? Toate astea sunt, clar, la nivel de minte. Minte și apoi corp emoțional și putem să vedem rezultatele astea și în corpul fizic. Clar, că un om care în subconștient are aceste programe limitative și ele rămân neadresate 20-30 de ani, omul acela ajunge la un moment dat să aibă și efecte la nivel fizic. Se vede o boală cronică este de obicei un semn de un astfel de blocaj, ca să zic așa, la nivel energetic, care este acolo și trebuie scos la suprafață. Foarte interesant să înțelegem lucrurile astea. De ce zic eu că e interesant să înțelegem? Și ce am observat eu în ultima vreme, dar și la mine, este că omul care nu înțelege are o mare rezistență din partea minții sale. În momentul în care
hrănim un pic mintea. Eu mintea întotdeauna o văd ca pe un copil mic. Dacă i-ai dat ceva să îl țină ocupat, el deja devine docil, devine maleabil și mintea, în cazul ăsta, poate fi disciplinată mult mai ușor. Dar dacă mintea nu înțelege nimic și noi venim și dăm omului niște metode spirituale. Niște instrumente, da. Da, exact, niște instrumente spirituale de practică. Dacă mintea lui nu este destul de disciplinată, păi mintea va pune toate barierele ca să nu se întâmple exact, punerea în practică. Nu va putea să practice, pentru că nu îl lasă mintea. Și atunci e foarte important ca măcar un pic mintea să înțeleagă și să devină împăciuită. Ok, am înțeles asta, merg și fac meditația sau merg și fac ce este de făcut. Dar trebuie înțeles mai întâi ca să domolim mintea. Și hai să citim în continuare. Deci până acum eu zic că acest paragraf l-am înțeles, nu? Și l-am explicat. Deci faptul că noi credem și chiar exprimăm anumite lucruri despre noi înșine, ne creează realitatea pe care o vedem la nivel de om. Acum, ce mi-a venit să adaug este un lucru. Subconștientul fiecărui om nu cunoaște pe nimeni altcineva decât pe sine. Astfel că un om poate să zică: eu sunt puternic, eu sunt meritos, eu sunt bun, eu sunt, să zică despre el. Dar să gândească despre alții. Tu ești nemeritos, tu nu meriți asta, tu nu ești destul de deștept, tu nu ai, să vadă cu judecată în jurul lui. Subconștientul său nu știe că el când zice tu nu ești bun, se referă la cineva din afară. Da, el îl preia pentru el. Exact. Nu recunoaște nu și atunci, de fapt, și afară, acel afară e tot un aspect al nostru. Exact. De acolo ne arată ce am creat, știi? Ca bază. De aceea, atitudinea este important să observăm, atitudinea noastră. E important să observăm și față de noi înșine, dar și față de lumea înconjurătoare. Că se poate ca un om care e foarte mult în ego să creadă că el e nemaipomenit, dar toți ceilalți din jur sunt proști. Știi? Și atunci ce reflectă? Reflectă un program din subconștientul lui. Da. O credință asta cum că de fapt el este prost și acoperă la nivel conștient cu eu sunt deștept, eu sunt cel mai deștept. Majoritatea narcisiștilor trec prin chestia asta. Ei de fapt sunt foarte nesiguri în adânc. Și există aceste programe foarte, foarte puternice acolo, de nesiguranță. Dar ca să compenseze, ies la suprafață ca fiind bullies de foarte multe ori. Și fiind total într-o lipsă de compasiune totală. De ce? Pentru că ca metodă de coping, ca un mecanism de coping, când ei erau copii, neprimind iubirea și aprecierea de care aveau nevoie, au trebuit să-și creeze aceste mecanisme de apărare, de supraviețuire, practic. Da. Pe care le-au mărit și le-au făcut super egoice. Fiecare cum a reacționat la provocările copilăriei. Exact. Așa este. Deci atitudinea noastră depinde și de ceea ce ni se întâmplă în anii copilăriei, dar este foarte important să ne observăm această atitudine și față de noi înșine, dar și față de lumea înconjurătoare.
Da, și mai am doar o mică adăugare, că mi-a plăcut ce ai spus acum, că nu neapărat că îi spui despre ceilalți, dar sunt unele persoane care spun despre ele, de exemplu, sunt puternică, dar în jurul lor vin oameni care zic nu sunt puternic, nu sunt puternic sau arată aspectul diferit, care de fapt pentru mine e ca un semn sau un semnal de alarmă, că de fapt e un aspect în sine, da, care atrage mediul acela ca să își recunoască aspectul. Da, da. Da, pentru că noi tot timpul vom emana deci vom emana energia de la care noi vibrăm, ca să zic așa, da? E ca și cu radio. Dacă eu sunt setată pe 101,5, n-am cum să atrag în Mhm, sunetul care corespunde la 95,7. Pentru că eu sunt setată pe o anumită frecvență și atunci voi atrage ceea ce se potrivește frecvenței mele. mhm, mhm. Dar da, de multe ori s-ar putea ca ceea ce se potrivește frecvenței mele să nu-mi placă, să-mi stea în gât, efectiv. Să fie, de fapt, un semn, deci să atrag în Un jurul... semn al rezultatului ca să te uiți la cauză. Exact, ca să te uiți la cauză. Și foarte mulți oameni sunt în relații karmice de genul acesta, nu? Mhm. Când noi avem ascunse în noi niște traume nerezolvate, neintegrate, de obicei vom alege în jurul nostru, vom atrage pe baza emoției, pe baza vibrației care este emanată dinăuntru, vom atrage oameni care nu vor face decât să ne oglindească exact ceea ce noi emanăm sau să vină să ne apese toate butoanele. De ce? Mhm, Cu scopul de a scoate cauza la suprafață. Dar exact. cauza nu este niciodată, cum zice el, substanța cauză unică eu sunt. Nu aia e cauza. Nu, ai zis tu, o deraiere de la. O deraiere de la aia este de fapt cauza unei vibrații joase. Mhm. Și de fapt e credința asta limitativă. Dar după aceea ne spune în următorul paragraf, când știi că unica realitate este conștiința, chiar dacă el zice conștiință, de fapt se referă la eu sunt, la conștiință și o să corectez aici. Deci când știi că singura și unica realitate este conștiința, concepându-se pe sine a fi ceva bun, rău sau indiferent și devenind ceea ce s-a conceput pe sine a fi, te eliberezi de tirania altor cauze, de credința că sunt cauze externe propriei tale minți care îți pot afecta viața. Hai să vedem. Deci când știi că unica realitate este conștiința, sau să fie oare conștientizarea de sine? Da, cred că atunci când aduci inconștient, de fapt, nu conștiința. Adică când Da, începi să nu devii conștiința conștient în de sine. tine, cum ai zis tu, Da. Deci, concepându-se pe sine a fi ceva bun, adică îți dai seama că tu ești fie bun, fie rău sau indiferent. de fapt, nu. Se poate să fie, zic eu, acum ce-mi vine, să fie cu adevărat conștiința eu sunt, deci conștiința divină. Când Mhm, știi că unica realitate este conștiința, deci pentru mine aia e unica realitate. mhm, Nu ce-mi zice mie mintea că conștientizez sau nu. mhm, mhm. Când știi că unica realitate este conștiința, adică divinul, concepându-se pe sine, că într-adevăr divinul, prin fiecare în parte și prin toate experiențele noastre, și nu numai ale noastre ca oameni, dar ale animalelor, ale plantelor pe această planetă, dar și la nivel de alte planete, cum se experimentează conștiința divină pe sine,
este foarte diferit. Poate să fie diferit de la mine la tine, Iulia, și de la mine la oricine, de la noi la oricine alt om, dar este foarte diferit și de cum se experimentează conștiința divină pe sine printr-un pom, printr-un fir de iarbă, prin vânt, prin un truncățel, printr-o pisică, printr-un pleiadian, printr-un siriusian, prin orice altă ființă vie. Divinul se experimentează pe sine prin tot ceea ce este viu, la nivelul planetei astea, să rămânem aici. Da. Dar la nivel de macro, cosmos, da? Eu așa văd. Eu zic că singura realitate este de fapt această conștiință divină, iar ea se concepe pe sine a fi ceva luminos, întunecat, bun, rău, indiferent, cum... Deci se concepe în diverse forme, devenind ceea ce s-a conceput pe sine a fi. Deci dacă se concepe ca lumină, devine o ființă de lumină. Dacă se concepe ca întuneric, devine o ființă de întuneric. Dacă se concepe printr-un om a cărui minte zice că este rău, se manifestă ca răutăți. Dacă se concepe printr-un om a cărei minte zice că este bun, se concepe prin fapte bune. Se manifestă prin fapte bune, nu? Da. Și astfel să ne dăm seama de fapt că noi suntem conștiința divină exprimându-se pe sine în felul în care noi gândim despre noi și în care noi alegem să ne trăim viața aici pe pământ, această viață. Și dacă noi ne acceptăm și ne asumăm acest lucru, ne eliberăm de tirania altor cauze în afara noastră. De credința asta că sunt cauze externe propriei noastre minți care ne pot afecta viața. Că de fapt nu există nimic altceva decât noi identificându-ne cu conștiința divină, exprimându-se pe sine în diverse forme. Unice, toate, unice. Deci nenumărate. Nu există un număr care să definească câte forme poate să fie. Da. Destul de complex, nu? Și E complex și întrebarea care mi-a venit mie, că eu am zis că sunt în procesul ăsta. Mi-am și răspuns. Deci, așa, știi cum e când pui întrebarea și deodată Așa. Vrei să împărtășești? Era vorba de conectarea la conștiință, da. Asta o fac în mod intenționat. În mod intenționat, da. Dar ca să o faci în mod intenționat, e partea aia a minții. Adică în prima etapă, dacă ești în aspectul uman și nu ești conectat cu conștiința ta și cu eu sunt, o faci tot prin minte, prin a observa, da? Și cum ai zis și tu, și atunci de acolo decizi. Îți place realitatea, nu-ți place realitatea. Și data viitoare alege altceva. Da. Hai să facem, apropo de ce ai spus, hai să facem o distincție, simt acum că asta e chemarea și exact despre asta e capitolul. Omul are tendința să vorbească despre conștiința divină ca fiind a lui parte din el. Hai să numim suflet această exprimare a conștiinței divine în fiecare om însuflețit aici pe pământ. Să numim suflet, ca să ne fie mai ușor. Omul tot spune, deci vezi, narativul e foarte important și asta ne spune Neville în acest capitol. Ce credem noi și ce emanăm noi pe gură și ce credem noi în cap despre noi se adeverește și creează realitatea vieții curente. Omul tot spune, eu am un suflet. Pe când Neville ne spune, eu sunt, punct, eu sunt conștiință divină, exprimată în suflete. Deci, cu alte cuvinte, cum mai pot să spun eu am un suflet și să aibă sens? Eu sunt suflet, de fapt. E foarte importantă această distincție.
Eu sunt conștiința divină. Eu sunt. Nu am. Conștientizez la un anumit nivel sau altul, 100%, 90%, 80%, depinde de fiecare în parte, că eu sunt suflet. Și mă identific la un anumit procent cu identitatea sufletească care eu sunt. Unii mai mult, alții mai puțin, alții deloc. Poate să fie la zero. Dar nu am sufletul. Nu am o conștiință divină. E o mare, mare, mare putere în eu sunt. Mare putere. O asumare perfectă. Nu știu cum să spun. Eu așa o simt. Eu sunt ăsta, de-aia și cartea, într-adevăr, se reduce la primul capitol. Dacă am înțeles primul capitol și ne-am asumat total identitatea lui eu sunt, deja restul metodelor vin de la sine, pentru că vin prin eu sunt. Că dacă eu sunt mă ghidează și intuiția îmi vorbește, că este vocea sufletului, da? Intuiția, și atunci îmi vorbește și eu fac pas cu pas ce îmi spune ghidarea mea divină, să n-are cum să nu se aranjeze. Sunt exact pe calea, pe menirea sufletească pe care mi-am propus-o. Chiar dacă mintea mai vine din când în când și mai bagă și mie niște, știi, cum se zice, niște bețe în roate, ca să zic așa, totuși îmi dau seama imediat de ce, că eu sunt, identitatea mea este eu sunt. Atunci îmi dau seama destul de repede, stai puțin, că am deraiat un pic. Nu-i nimic, revin pe cale. Cu compasiune, cu înțelegere față de mine. Că sunt om și am venit aici să experimentez și această minte și prin intermediul minții. Ceea ce e foarte ok. Mintea însă trebuie să fie în respect față de identitatea mea adevărată. Ea este o unealtă pe care tot eu, ca și conștiință divină, am creat-o ca să-mi fie de folos în această viață, precum am creat și trupul. Nu mai putem spune, nu putem spune, zic eu pentru mine zic asta, nu pot să pun aceeași oală trupul, mintea și sufletul. Și să spun eu am un trup, eu am o minte și eu am un suflet. Nu se simte bine. Eu nu am un suflet, eu sunt suflet. Pe celelalte, da, le am. Cum am și o mână, am un picior, am o mașină, am o casă, pot să am multe lucruri, dar sunt numai un lucru. Restul sunt instrumente. Exact. Și aici cred că este foarte important că dacă noi ne-am asumat total această identitate sufletească, deja lucrurile se aranjează. Eliberarea ar fi naturală. Exact. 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 Și asta ne spune că ne eliberăm, da? Deci dacă noi ne concepem efectiv, știm că există doar o realitate. Eu sunt. Atât. E singura realitate. Singura. Toate celelalte sunt efectiv diverse nivele de explorare de sine ale acestei unice realități. Unice ființe, că mulți vorbesc că există, că noi suntem toți unul, da? O singură ființă, un singur organism care se tot explorează pe sine în diverse și diverse feluri. Foarte interesant, nu? Da. Și atunci cum mai putem să ne uităm în jur și să spunem că, cauzele, eu nu mă simt bine astăzi pentru că a zis cutare, mi-a zis ceva și mi-a rănit sentimentele. Clar că este în minte. Sunt eu acolo care zice asta și nu sunt eu nici cea care mă simt rănită. Că eu sunt suflet, eu sunt bine, eu sunt conștiință divină. E doar mintea care crede. Da. Mintea se simte ea rănită pentru că se identifică cu mine, dar eu nu sunt mintea. Eu am creat mintea. Eu o folosesc ca pe o unealtă puternică, o apreciez, o rafinez, ok? Dar eu nu sunt mintea mea. Eu sunt.
Eu sunt esență. Asta aici e toată cheia. Eu cred că omul când total își asumă această identitate, și am mai zis-o și mai zic, deja s-a eliberat, exact cum zice Neville, de tirania altor cauze, altor credințe externe, cum că Programele de care ți-ai tu. Da, orice mă poate afecta. Nimic nu mă poate afecta, că eu sunt creatorul la tot. Și bineînțeles că și nu putem să nu vine acum partea românească, partea umană, partea de om care a crescut cu niște programe creștine. Și deja ajungem la ce se crede a fi blasfemie. Cum poți să spui așa ceva? Da, asta da. Nu? Încă suntem la nivelul ăla de conștientizare. Tocmai de aceea acest studiu de carte și aceste discuții și acest Sparge un pic din programul ăsta. lumea. Și e așa, pentru că exact cum spunea el, concepându-se pe sine, deci unica realitate, unica conștiință divină se concepe pe sine la diverse nivele, da? Și nu poate să deraieze 100 de grade la stânga, la dreapta, alții deraiază mai puțin, ăia care sunt foarte, foarte departe de esența lor, sunt în judecată, sunt în criticism de tot felul, da? Sunt în vinovăție, sunt în nevoie de control pe alocuri, sunt în frică foarte multă. Nu zic că, uite, la mine sau la tine nu apar și aceste provocări. Nu zic că putem să fim total ca oameni încarnați, că am ajuns la nivelul la care să fiu total nefazată de nimic. Important este cât de repede aduc aminte cine sunt, cât de disciplinată e mintea, că atât de repede mi-aduc aminte. Când mintea mea e destul de disciplinată, chiar dacă am deraiat un pic, am revenit într-o oră, în câteva minute, depinde despre ce e vorba. Dar destul de repede. Înainte. Important e să ne amintim eu Da. sunt și să ne conectăm la eu sunt. Și atunci revenim de fapt la esența din totdeauna și atunci se eliberează altfel programele. Exact, exact. Exact. Și că până să ne eliberăm de aceste programe, eu, cum am perceput la mine, le văd cum își pierd puterea. Nu mai au aceeași intensitate, nu te mai agață la fel de mult. Asta înseamnă că nu mă mai agață deloc. Exact. Nu mai au aceeași intensitate, nu te mai deranjează ca înainte, doar te uiți la ele. Exact. De ce? Pentru că așa văd eu lucrurile și cred că și mulți alții, le văd ca un proces în spirală. Mai trecem din nou prin aceeași lecție, dar e mai ușoară și mai ușoară și mai ușoară și tot ne ridicăm și ne ridicăm. Dar e un proces și nu e un proces liniar. Da, bine punctat. Nu e un proces liniar. Da. Foarte frumos ne spune Neville. Hai să terminăm, că mai avem puțin. Ne zice în continuare, în starea de conștiință a individului se găsește explicația fenomenelor vieții. Da, exact ce spuneam. În starea de conștiință, și aici starea de conștiință este cât de aproape sau de departe sunt eu, în mod conștient, de esența divină. Sau de aproape mă identific eu cu ea. Unii sunt foarte departe. Deci, în starea de conștiință a individului se găsește explicația fenomenelor vieții. Cu cât ești mai departe, cu atât îți este mai greu, cu cât ești mai departe, cu atât îți este mai lin drumul. Dacă altul ar fi conceptul omului despre sine, totul în lumea lui ar fi diferit. Corect. Că dacă acum sunt total, să zicem, sunt la 90%, nu mă identific decât cu personalitatea umană, cu Ion, Gheorghe, Maria, cine sunt eu și cine m-am format cu părinții mei din viața asta, cu tot, asta cred că sunt.
ce-o fi eu ca profesie, nici contează. Sunt tată, sunt mamă, sunt inginer, sunt profesor, dar asta este ce cred eu despre mine. Asta e identitatea mea, asta e viața mea, eu sunt om. Cred că Dumnezeu e undeva în afara mea, undeva sus, e atotputernic. Dacă ăsta e conceptul despre mine, eu ca om, și cumva se întâmplă ceva în viața mea și îmi schimb un pic conceptul despre mine, și într-o dată, pac, mi-apar niște întrebări. Dar poate eu sunt altceva decât ce am crezut. Dintr-o dată se schimbă viața. Se schimbă, deci n-ai cum. Cum ai deschis un pic ușița să-ți dai voie să te apropii 2 pași de cine ești tu de fapt? Se fac schimbări. Dacă te apropii 10 pași, se fac schimbări majore. Dacă cumva ales să te apropii total și să fie asta intenția, vreau să mă identific cu esența mea divină, eu sunt suflet și de acum îmi permit să acționez fiecare pas, fiecare cuvânt, fiecare alegere numai din această identitate, păi se schimbă 180 de grade, clar, dacă eram la extrem. Deci, dacă altul ar fi conceptul omului despre sine, tot în lumea lui ar fi diferit. Conceptul lui despre sine fiind ceea ce este, totul în lumea sa trebuie să fie așa cum este. Deci conceptul nostru despre sine ne creează, de fapt, realitatea umană. Ce credem? Da. Ce credem, care se exprimă prin fapte, prin cuvinte. Și zice, astfel e limpede din plin că este doar un eu sunt și tu ești acel eu sunt. Și în timp ce eu sunt e infinit, tu, prin conceptul despre tine, afișezi numai un aspect limitat al infinitului eu sunt. Da, deci a concluzionat foarte frumos. Da, foarte frumos. Tot capitolul ne-a clarificat. Ne-a clarificat, da, foarte frumos. Și apoi are un citat. Hai să-l citim și pe ăsta și vedem ce mai vine. Citatul este din The Chambered Nautilus. Nu știu cum să... Chambered înseamnă închis într-o cameră, pus într-o cameră, și Nautilus, cred că e un nume, totuși. Da. Scrisă deci pare a fi un poem scris de Oliver Wendell Holmes, senior, da? Și spune așa: construiește odăi tot mai mărețe, sufletul meu, odată cu rotirea grăbită a anotimpurilor. Lasă-ți trecutul încovoiat, fă fiecare nou templu mai semeț decât cel dinainte. Închide-te din ceruri cu o boltă tot mai întinsă, până ce în lungime ești liber, lăsându-ți strâmta cochilie lângă a vieții liniștită mare. Da, deci, interesant. Eu am și originalul pe care s-ar putea să-l înțeleg mai bine decât... Hai o secundă, că am și originalul în engleză. Hai să vedem. Build thee more stately mansions, O my soul, as the swift seasons roll. Leave the low vaulted past, let each new temple nobler than the last. Shut thee from heaven with a dome more vast, till thou at length art free, leaving thine outgrow shell by life's unresting sea. Deci a tradus cuvânt în limba română, clar. Este o engleză veche, e engleza veche. Cu thee. Nici am citit-o bine. Și interesant că în original nici nu spune din ce poem vine, dar traducătorul român a spus, ceea ce e foarte frumos. Am înțeles același lucru, Ce am înțeles eu este că noi ca suflete, deci omul Nautilus în cazul ăsta, ca să zic așa, omul care se percepe identitatea umană, eu, Sanda, îmi vorbesc cu sufletul meu, cu identitatea sufletească și îi spun efectiv că sunt deschis să îmi expandez conștiința mai mult, conștiința de sine, de fapt,
conceptul de sine mai mult și mai mult și mai mult și mai mult. Că de fapt asta e toată frumusețea vieții. A ne lăsa cochiliile create de programele cu care am crescut. Unde de fapt este trecutul, că asta zice, lasă-ți trecutul înconvoiat. Exact. Exact. A lăsa tot ce știm, toate credințele de care ținem cu dinții, că le ținem în hățuri, a lăsa tot ce știm deoparte. Și a ne da voie. A ne da voie, cum spune, închide-te din ceruri cu o boltă tot mai întinsă până ce în lungime ești liber, lăsându-ți strâmta cochilie lângă a vieții neliniștită mare. Marea este... Lungime, ești liber, adică nu ai o finitate, ești infinit. Exact. Ești infinit. Deci este un îndemn. Construiește-o, dă-i tot mai măreț. Dacă e nevoie să fii în cameră, chambered, cum spune titlul, da? Să fii într-o încăpere, fă-o cât mai largă, fă-o cât mai mare, să te simți cât mai liber în ea. Dar mai mult de atât, mai bine lași încăperile și lași toate cochiliile și te expandezi cât este cerul și cât este marea. Pentru că, de fapt, în esență, noi suntem una cu tot. Și există un concept destul de răspândit, destul de preponderent a omului asupra sa ca fiind foarte limitat. Sunt eu doar asta sunt. Asta, corpul ăsta sunt eu cu personalitatea mea, credințele mele, ale toate sale mele. Dar noi acum știm foarte bine că, de fapt, omul este mult mai mult, că există corp energetic în jurul nostru. Deci suntem cu totul adică invitați să ne deschidem la ceea ce suntem. Mai ales în timpurile astea frumoase pe care le trăim. Ce zici? Ce mai vine? Mai vine ceva sau am concluzionat? Gata. Nu, mă uitam că ai încheiat capitolul, nu că am încheiat. Am Ai încheiat, capitolul. împreună. Da. Deci, o să recitesc încă o dată ultima frază, deci înainte de versuri, pentru că mi se pare cea mai frumoasă concluzie și cea mai clară chestie. Astfel, e limpede din plin că este doar un eu sunt. Și tu ești acel eu sunt. E limpede din plin. Da. Există un eu sunt și tu ești acesta. Și tu ești și eu sunt și fiecare dintre noi suntem. Fiecare. Și în timp ce eu sunt e infinit, tu, eu, noi, fiecare în parte, prin conceptul despre fiecare dintre noi, afișăm numai un aspect limitat al infinitului eu sunt. Dar, aș continua eu, fiecare în parte, avem oportunitatea să afișăm întregul aspect. Și cred eu că mulți oameni acum se trezesc în direcția asta, să afișeze, să fie deschiși, să afișeze nu numai o rază, 2, 3, 4, ci să efectiv să fie soarele întreg, sfera. Feliile de pizza nu trebuie să fim doar o felie de pizza. Hai să fim toate. Hai să vedem, poate pentru prima oară de mii și mii de ani încoace pe pământ, ce înseamnă asta. Să ne dăm voie, să ne schimbăm conceptul de sine. Ba chiar să fim atât de deschiși încât nici să nu mai există un concept de sine la nivel de minte umană. Eu sunt nimeni. Eu sunt nimic. Eu sunt nimic, da. E bună. Eu sunt nimic. Da.
Și E asta, puternic, adică dacă cineva se identifică cu ceva, e destul de puternic. Cum adică sunt un nimic? da, pentru că nimicul de obicei mintea îl asociază cu ceva de nigrant, nu? Așa zice, Da, nimic da. este. Dar de fapt nimicul e exact potențialul ăla, conștiința la care te conectezi. Exact. Prin a simți ca om, eu ca Sanda să spun eu sunt nimic și a-mi asuma total această identitate umană de nimic, deschid calea către ceea ce sunt de fapt. Mhm. Așa că noi toți cei care, inclusiv eu, și mi-asum asta, am avut o minte foarte puternică și încă o am, o minte foarte puternică. Am fost de mică învățată că informația e putere. A fost de mică educată că este absolut necesar să trăiesc viața asta având cel puțin studii superioare, cel puțin o facultate. Am fost atât de zeloasă că am mers la 2 ca să fie treaba treabă. Omul intelectual, vezi, într-un fel foarte interesant ce mi-a venit acum, este asocierea din Biblie, că Iisus în al doilea, în Noul Testament, ne spune că cei cărturari, cei care sunt educați, de obicei le e foarte greu să-și să-și lepe de felul de a fi și Mhm. să-l urmeze pe el. De ce? Pentru Mhm. că un om cu cât ajunge să aibă un anumit statut intelectual, un anumit statut social, un anumit statut financiar, există un atașament de persoana care s-a Mhm. creat. Domnul doctor, domnul inginer, există un titlu. Și atunci atașamentul de domnul doctor, doamna doctor Sanda sau cum o fi, Îl împiedică să accepte că există și altceva sau să dea voie să se deschidă pentru altceva sau pentru o realitate care îi contrazice realitatea lui, că de da, acolo, de fapt, provine crăparea identității persoana, cum ai spus tu, da. atașamentul. Și e o deraiere mai mare. Dacă eu sunt, poarta la eu sunt, este exprimată ca om, eu sunt nimic, Mhm. deja e departe când zic eu sunt doamna doctor, eu sunt domnul Mhm. Mhm. profesor, Mhm. deja am o putere în titlu asumat de Aia îl mine. lovește în ego, de Da, fapt, că este. ego e destul de, Da. împuternicit acolo, ca să zicem așa, într-un fel, prin atașamentul respectiv. Asta vrei să spui. Identitatea este pe ego foarte puternică. Eu sunt domnul doctor cu tare. Mhm. Eu am obținut cu tare, eu am făptuit cu tare, eu am făcut, Mhm. eu, George, sau cine sunt eu, Gheorghe, Mhm. sau, mă rog, eu, Sanda, dar pentru mine, în cazul meu, eu am fost zdruncinată, practic, din toate încheieturile, să las acea identitate și să devin la eu sunt nimic. Și da, mi Mhm. s-au dat lecții profunde, lecții de pierdere, pentru care dor ca om. Pierzi bani, pierzi identitatea ta pe care te bazai, îți Da. pierzi siguranța, plasa de siguranță. Păi stai puțin, eu sunt nimic, cum adică? Nu mai sunt nimeni. Nu mai am stabilitate. Foarte mulți oameni se bazează pe casa lor ca fiind cel mai important lucru din viața asta. Au Mhm. o Mhm. casă, au un serviciu, le dă siguranță. Care siguranță e de fapt materială și nu Da. Hai să zic, dispare mâine. lăsând materialul deoparte. Au o familie. Sau e ceva de care te atașezi și na, realitatea în momentul în care o pierzi, cum ai zis tu că există o pierdere, Da, cred că pierderea aia ne smerește, ca să spun așa, într-un fel. exact. Acolo înțelegem mai multe. Exact. Așa este. Pierderea ne smerește.
O secundă. Și smerenia se poate ajunge la ea nu neapărat prin pierdere, se poate ajunge la ea prin alegere. Dar în cazul meu, cel puțin, a fost prin pierdere. Asta este. Dar divinul din noi, eu sunt ăsta, ne cheamă și ne dă mici impulsuri și mici semne și mici... Poate să fie o chestie măruntă, poate să fie efectiv o chestie... Da, spun eu, din exemplu de la mine, am pierdut buletinul. Mi s-a părut că am rămas fără identitate, mi s-a părut. Aia era, de fapt, a scoate încă o dată un aspect în care eu mă identificam cu ce e acolo, știi, în Da. buletin. Uite, apropo de asta, de a ne pierde identitatea, acum mi-a venit și o să încheiem cu asta, dacă nu mai ai tu alt exemplu sau altceva de spus, dar uite, o chestie foarte interesantă, că acum efectiv am avut această conștientizare, cum că după ce am divorțat de primul meu soț, eram deja în Statele Unite de 13 ani. Și în 13 ani eu m-am acomodat foarte bine acolo. Mi-am asumat identitatea americană, am devenit cetățean, dar așa de mi s-a potrivit ca o mănușă. Asta e. Ok. Am aflat după aceea de ce, dar când s-a întâmplat divorțul, după divorț am simțit efectiv că nu mai știu cine sunt. Am simțit, deși am fost în același loc în care trăisem 10 din ultimii 13 ani, mă simțeam ca și cum sunt un om străin, om nou, nu neapărat româncă, dar un om străin în locurile care mi erau atât de familiare. Și a fost o senzație destul de neplăcută și mi-a trebuit ceva timp să mă acomodez din nou cu locul respectiv. Dar a fost precum a fost la tine gestul ăsta de a-ți pierde, semnul de a-ți pierde buletinul, o chemare, un impuls mic. Da, Pe care mă rog, ele au fost mai multe, dar asta era una dintre ele în procesul respectiv și am zis, ok, nu am casă, nu am familie, n-am buletin, n-am nimic, știi? Nu sunt nimic. Exact asta a venit în mine, că nu sunt nimic. Și atunci am zis, ok, înseamnă că aici trebuie să fiu, aici e cel mai bine să fiu. Exact, exact. Dar mintea se panichează. Cum să nu pot să fiu nimic? Cum? Adică cine sunt eu? Am lucrat toată viața la a fi cineva și acum să nu fiu nimic? Exact. Da, și se agață de o identitate veche. Și acum îmi dau seama, o să meditez la asta, pentru că exact asta s-a întâmplat cu mine. Și foarte interesant. Îți mulțumesc pentru această discuție minunată. Și eu mulțumesc mult pentru invitație și pentru explicații și răbdare și profunzimea cărții parcursă cu tine. Te-i mulțumim și lui Neville și să îl onorăm pentru această carte. Da. Îți mulțumesc foarte mult pentru deschidere, pentru participare și mă bucur, sper să fii alături de mine și de Alina și în edițiile viitoare, în episoadele următoare. Iar pentru cei care vor vedea în curând această înregistrare, să știți că în comunitatea noastră ziua de joi este dedicată acestor practici. Aceasta, ca fiind studiu de carte, este o practică mai mentală, dar care deschide calea către a ne identifica cu adevărata noastră esență, cu sufletele care suntem fiecare. Și apoi avem practica fizică de Qigong, pe care Iunona o ghidează în fiecare joi la 19:30, care este minunată. Și apoi la 21, la 9 seara, avem o practică meditativă. Diferă în fiecare săptămână, este altceva și vă invităm cu mult, mult drag alături de noi. Multe binecuvântări! frumoasă să fie în toți. Așa este, așa să fie. Hai să opresc partea de live. Secundă.